Eu te prind. Țapă la! Na, piciorul. Ia-ți serioasă peste el, ce moare. Da, piște și cal. Bă, dar-i mult, bă. Gata. Măi! Numai balut. Uite băiatul ăsta, vezi? Stai loc, bă, că te pălești. Te părești, bă, la ce mă, Da? Au! Stă! Cât? Da, bă. Bă, Rampam musculos. stai acolo, să-l găsesc acolo. Așa, pune doi de găsească. A, băi, știi să-i bagi pe YouTube ăsta? Eu, da, Nu. da, scos, eu. Bă, dar nu te facă până acolo, bă. Ia acum, ce să-ți fac? Ce săritură! Vezi, fraiere, Ce? pleacă ăia. Gata.